întâmplă în... Vă rog, doamnă. I'm an American citizen and I'm a Romanian citizen as well. Haideți să vorbim totuși în românește. Sunt cetățean american, am stat în America 27 de ani de zile. Iubesc țara aia la fel de mult cum o iubesc pe aceasta. Ce a făcut America din România este o rușine. Nu suntem Irak, nu suntem Afganistan, nu suntem Iugoslavia. Să le fie rușine că s-au amestecat în treburile noastre. Președintele acesta nu ne reprezintă. Ce înțelegere au cu ei nu reprezintă înțelegerea poporului român. Să înțeleagă foarte clar, domnul Obama și domnul Gittenstein și domnul Gordon. Unde este frauda, domnul Gordon? Asta este frauda noastră, domnul Gordon. 7,4 milioane de oameni. Asta este frauda. De ce ați părăsit trotuarul și ați venit pe partea carosabilului? Pentru că am curaj, domnul meu, spre deosebire de cei din USL care m-au dezamăgit cu... Nu pot să vă spun. Domnul Ponta a spus că ne protejează. Cum ne protejează? Procurorii calcă lumea în picioare. Cum ne protejează? Domnule Ponta, de ce ați acceptat quorumul? De ce v-ați bătut joc de românii aceștia? De ce v-ați bătut joc? Răspundeți, domnule Ponta! Vă mulțumesc mult de tot. De asemenea, observ pe cineva în străie populare. De ce ați ieșit în stradă?